respirăm. Ne proiectăm la vârsta de 5 ani. Da? Așa. Deci chiar în copilărie. Invitația mea este să fim deschiși, să facem... Fiți deschiși. Hai mă că te... Care are să ne Ești în direct. Închideți telefonul. face următorul lucru. Mai semnă pentru Norbi, să-i spun și lui Norbi. Ăla. Norbi semnul ăsta... Nu ăla. Am dezbătut, nu ăla. Da. Înseamnă că să fie liniște, iar dacă cineva trebuie să face, puse de așa, da? Deci dacă fetele ar vorbi, Maria sau Geta. Ok, unde sunt decusoanele, by the way? Este, da? Este, da? Este. Bine. Sunt și scrise? Nu toate. Le spunem ce se întâmplă dacă nu ai exoane? Le spunem lăuntru ce se întâmplă dacă nu ai exoane. Bine. Ok. Cântecelul sună așa. Și anume. Ce frig! Da? Fiți atenți și mă încurajați că sunt un talent născut în ale cântării. Și Sorin și cu Cristina o să mă aștept, dar vă spun versurile. Father Abraham has... Vă sună cunoscut? Has ever son. Sever son has Father Abraham. And they never left ever. And they never cry ever. All they do is just like this. Și aici vine trezirea, da? Father Abraham has ever son, bla bla bla. And they never left, all they do is just like this. Father Abraham. Și stăm așa, da? Și mergem așa. Nu mergem, că ne complicăm, da? Și facem așa. Deci, reluăm versurile, le-ați prins? Gesturile, da. Da, adică în spusul ăsta Hai să cântat. repetăm toți versurile. Împreună. Father Abraham. Father Abraham. Ever son. Așa. Seven sons have Father Abraham. Father Abraham. And they never left. And they never cried. All they do is just like this. După aia întrebarea câți erau toți? Da, seama. Începem? Da. 1, 2, 3 și... Father Abraham has seven sons has Father Abraham. And they never left ever. And they never cried ever. All they do is just like this. Father Abraham has seven sons has Father Abraham. Consum bateria degeaba pe bune, nu. Never left ever. And they never cried ever. All they do is just like this. Father Abraham. Lasă-mă că-l fac în Photoshop, după aia să iasă bine. Nu. Father Abraham. And they never left ever. And they never cried ever. All they do is just like this. Father Abraham has seven sons. Seven sons has Father Abraham. And they never left ever. And they never cried ever. All they do is just like this. Da? And they never left ever. And they never cried ever. All they do is just like this. Ce să mai facă? Gata! Mulțumesc! Gata? Gata.